Salutare, papaie, și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Scuze pentru sunetul mai devreme, dar da, astăzi ok, v-am citit ceva, vreau să văd ce este acolo. Astăzi să facem din nou ceva challenge-uri ca să terminăm și în sfârșit să avem pe el. Trebuie să mai fac încă 11. Cred că o să mă duc pe așa și hai să nu pierdem timpul. Nu știu dacă o să termin neapărat episodul ăsta, dar sunt pleacă pe grabă. Am făcut episodul ăsta repede pentru că mâine am timp, numai că mai am ceva de făcut, așa că o să filmez în seara asta mai multe și pentru mâine. Ok. Nu avem ce să fac cu Dynamite. Ok. Frankie are și Africa, dar nu e Africa, că are ultimata, nu știu. Ok, am auzit. Hai că o las și mingea, dacă e. Bun. Sunt de pe grabă pentru că am teme la spaniolă. Și, ok, am dat gol. Și, da. Și pe aceea mai și atletism. Ok. Doi acolo dintr-o bucată. Ba nu, doar unul. Drept în față. Nu a scăpat botul. I'm not toxic. We are not toxic, man. Am omorât. Lasă mor acolo. Ok. Ok. Omorât. Cred că o să fie overtime. Hai în față. Principalul să câștigăm știt. O să facem kill-uri. Omorât. Hai că să reușesc ei. O ratat Frank ultima aia complet. Bine. Nice. O ratat și Frank nostru complet ultima aia. Sper că se termine. Ok. Tu depinde acum de pe. Măcar să nu ne luăm gol. Nu te cred. GG. LOL am făcut. Cum? Fine. Atât de aproape. Dar cred că o să fac tie-up. Pentru că, da. Să-mi iau repede Sandy. Pentru că este caracterul nostru. Ups. Este caracterul nostru de... Nu știu. De... Cum să zic? De canal, puii mei. Că mă joc aproape numai cu el. Pentru că
L-am Power 4 și mi-a picat efectiv ieri. Acum nu contează dacă câștigăm sau pierdem, ar fi bine dacă am câștiga. De fapt tot atâta, două că ne luăm. N-am apucat să... Nice, bine, Jessie. Jakey, mereu le confund, Jessie, Jakey, mi se pare foarte similar. Să dau aici ultimata. Cred că acum o să ne luăm gol. Da. Nu. Dacă e un Frank și nu ai nimic de atac, mamă, pleci că vorbește, dar el nu se mișcă. Cred că asta a fost și cu noi. Da, GG. Cam în principal, cam atât. Au fost episodul și un episod scurt, dar sunt pe treabă. Hai să luăm și tăiarul următor. Sfârșit. Deci dacă pică ceva de aici, hai că pică, dacă e... Bun. O să fac încă un episod special când luăm Gale și Megabox-ul ăsta. Și în principal cam atât. Sper să iau și skin-ul ăsta, pentru că mai am 44 de zile. Și da, băieți, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, subscribe, share, probabil ca să faceți prietenii voștri. Cum v-am zis, o să păsesc cât de des pot. Și eu am fost Andrei. Bye, bye!